ziua, dragi colaboratori Promotop și nu numai, și viitori clienți ai agenției noastre. Iată că a venit momentul când am finalizat catalogul de final de an. Acesta este foarte atent editat. Sunt soluții bazate pe istoricul nostru. Veți regăsi în el și produse noi și foarte interesante, atent alese. Stocurile sunt verificate, deocamdată sunt stocuri foarte mari pe fiecare reper în parte. Catalogul este, dacă vreți să vizualizați un pic, catalogul poate fi descărcat de pe site-ul nostru www.promotop.eu în secțiunea cataloage. O secundă să se încarce, acesta este catalogul. El este structurat foarte bine pe diverse categorii, astfel încât să puteți crea propriul dumneavoastră pachet. Veți găsi aici categoriile. Sunt produse, așa cum am spus, și noi, dar și cele care au demonstrat de-a lungul timpului că s-au unat foarte bine pe bugetele dumneavoastră. Și așteptăm solicitările dumneavoastră pe adresele de mail și stați aproape. Săptămâna asta vor mai fi multe alte surprize. O săptămână numai cu bine vă doresc!